5 pâini. Doi oameni cunoscuți, unul cu altul, călătoreau odată vara pe un drum. Unul avea în traista sa 3 pâini și celălalt 2 pâini. De la o vreme, fiindu-le foame, poposesc la umbra unei răchiți pletoase, lângă o fântână cu ciutură, scoate fiecare pâinile ce avea și se pun să mănânce împreună, ca să aibă mai mare poftă de mâncare. Tocmai când scoaseră pâinile din traiste, ea ca un al treilea drumez necunoscut, îi ajunge din urmă și se oprește lângă dânsii, dându-le ziua bună. Apoi se roagă să-i dea și lui ceva de mâncare, că e tare flămând și n-are nimica de merind de la dânsul, nici de unde cumpăra. Poftim, om bun, de ospăta împreună cu noi, ziseră cei doi drumeți călătorului străin, căci mila Domnului, unde mănâncă doi, mai poate mânca și al treilea. Călătorul străin, flămând cum era, nemai și așteptând multă poftire, se așeză jos lângă cei doi și începe a mânca toți pâine goală și abia apă rece din fântână, căci altă udătură nu aveau. Și mâncare ei la un loc tu trei și mănâncă până ce termină de mâncat toate cele 5 pâini, de parcă nici n-au fost. După ce au isprăvit de mâncat, călătorul străin scoate 5 lei din pungă și dă din întâmplare celui ce avusese 3 pâini, zicând: primiți, vă rog, oameni buni, această mică mulțumire de la mine, pentru că mi-ați dat de mâncare la nevoie. Veți cinsti mai încolo câte un pahar de vin sau veți face cu banii ce veți pofti. Nu sunt vrednic să vă mulțumesc de binele ce mi-ați făcut, căci nu vedeam lumea înaintea ochilor de flământ ce eram. Cei doi nu prea voiau să primească, dar după multă stăruință din partea celui de-al treilea, au primit. După o vreme, călătorul străin și-a luat ziua bună de la cei doi și apoi și-a căutat de drum. Ceilalți mai rămân o leacă subrăchită la umbră să se odihnească și să-și odihnească bucatele. Și din vorbă în vorbă, cel ce avusese 3 pâini dă 2 lei celul cu 2 pâini, zicând: ține, frate, partea dumitale și fă ce vrei cu dânsa. Ai avut 2 pâini întregi, 2 lei ți se cuvin. Și mie mi-o opresc 3 lei, fiindcă am avut 3 pâini întregi și tot ca ale tale de mari, după cum știi. Stai, cum așa? Zise celălalt cu dispreț. Pentru ce numai 2 lei și numai 2 lei și nu 2 și jumătate, partea dreaptă ce ne se cuvine fiecăruia? Omul putea să nu ne deie nimic și atunci cum rămânea? Păi cum să rămâie, zice cel cu 3 pâini? Atunci aș fi avut eu pomană pentru partea ce mi se cuvine de la 3 pâini, iar tu de la 2 și pace bună. Acum însă, noi am mâncat degeaba și banii pentru pâine avem în pungă în plus. Eu 3 lei și tu 2 lei, fiecare după numărul pâinilor ce le-am avut. Mai degrabă împărțeală decât asta, nu cred că se mai poate nici la Dumnezeu Sfântul. Ba nu, prietene, zice cel cu 2 pâini. Eu nu cred că mi-ai făcut parte dreaptă. Hai să ne judecăm. Și cum ați judecata, așa să rămâie. Bine, hai la judecată, zice celălalt. Dacă nu te mulțumești, cred că și judecata are să-mi găsească dreptate, deși nu m-am întâlnit prin judecăți de când sunt. Și așa pornesc ei la drum cu hotărârea să se judece. Și cum ajung într-un loc unde era judecătorie, se înfățoșează înaintea judecătorului și începe a spune împrejurarea de la capăt, pe rând fiecare. Cum a venit întâmplarea de a-au călătorit împreună, de a-au stat la masă împreună, câte pâine a avut fiecare, cum a mâncat drumețul cel străin la masa lor, deopotrivă cu dâns și cum le-a dat 5 lei de mulțumire și cum cel cu 3 pâini s-a gândit să-i împartă. Judecătorul, după ce ascultă pe amândoi cu luarea minte, zise celui cu 2 pâini: și nu ești mulțumit cu împărțeala ce s-a făcut, omule? Nu, domnule judecător, zise nemulțumit. Noi n-am avut de gând să luăm plată de la drumețul străin pentru mâncarea ce i-am dat. Dar dacă a venit întâmplarea de așa, apoi trebuie să împărțim drept în două ceea ce ne-a dăruit oaspetele nostru. Așa cred eu că e cinstit, când e vorba de dreptate. Dacă e vorba de dreptate, zise judecătorul, apoi fă bine de înapoiește un leu istuilalt, care spui că a avut 3 pâini. De asta chiar mă cuprinde mirare, domnule judecător, zise nemulțumitul cu îndrăzneală. Eu am venit înaintea judecății să capă dreptate și să vă văd că dumneata, care știi legile, mai rău mă scufunzi. De-a fi să fie tot așa judecata dinaintea lui Dumnezeu, apoi vai de mine. Așa ți se pare dumitale, zise judecătorul liniștit, dar ia să vezi că nu e așa. Ai avut dumneata 2 pâini? Da, domnule judecător, 2 am avut. Tovarășul dumitale a avut 3 pâini? Da, domnule judecător, 3 a avut. Udătură ceva a avut ați vreunul? Nimic, domnule judecător. Numai pâine goală și apă rece din fântână. Fie de sufletul cui a făcut-o acolo în calea trecătorilor. Adineauri, parcă mi-ai spus, zise judecătorul, că ați mâncat toți ca unul de mult. Așa este? Așa este, domnule judecător. Acum ia să statornicim noi rânduiala următoare, ca se poată ști hotărât care câtă pâine a mâncat. Să zicem că s-a tăiat fiecare pâine în câte 3 bucăți, deopotrivă de mari. Câte bucăți ai fi avut dumneata
care spui că a avut să-și două pâini. 6 bucăți aș fi avut, domnule judecător. Dar tovarășul dumitale care spui că a avut 3 pâini. 9 bucăți ar fi avut, domnule judecător. Acum, câte fac la un loc 6 bucăți și 9 bucăți? 15 bucăți, domnule judecător. Câți oameni ați mâncat aceste 15 bucăți de pâine? 3 oameni, domnule judecător. Bun. Câte bucăți vinde fiecare om? Păi, câte 5 bucăți, domnule judecător. Bun. Acum, ții minte câte bucăți ai avut dumneata? 6 bucăți, domnule judecător. Dar de mâncat, câte ai mâncat dumneata? 5 bucăți, domnule judecător. Și câte ți-au mai rămas de în trecut? Numai o bucată, domnule judecător. Acum să stăm aici, în ceea ce te privește pe dumneata, și să luăm pe ista la altă rând. Ții minte câte bucăți de pâine ar fi avut tovarășul dumitale? 9 bucăți, domnule judecător. Și câte a mâncat el de toate? 5 bucăți, ca și mine, domnule judecător. Dar de întrecut, câte au mai rămas? 4 bucăți, domnule judecător. Bun, ia acuș, avem să ne înțelegem cât se poate de bine. Vrea să zic că dumneata ai avut numai o bucată de dat, iar tovarășul dumitale 4 bucăți. Acum, o bucată de pâine rămasă de la dumneata și cu 4 bucăți de la istalalt fac la un loc 5 bucăți? Taman 5, domnule judecător. Este adevărat că aceste bucăți de pâine le-a mâncat oaspetele dumneavoastră care spui că v-a dat 5 lei de remulțămită? Adevărat, domnule judecător. Așadar, dumitale ți se cuvine numai un leu, fiindcă numai o bucată de pâine ai avut de dat. Și aceasta ca și cum ai fi avut-o de vânzare, deoarece ați primit banii de la oaspetele dumneavoastră. Iar tovarășului dumitale îi se cuvin 4 lei, fiindcă 4 bucăți de pâine a avut de dat. Acum, dar, fă bine de înapoiește un leu tovarășului dumitale. Și dacă te crezi nedreptățit, du-te și la Dumnezeu și las dacă ți-a face și el judecată mai dreaptă decât aceasta. Cel cu două pâini, văzând că nu mai are încotro, înapoiește un leu tovarășului său, cam cu părere de rău și pleacă rușinat. Cel cu 3 pâini însă, uimit de așa judecată, mulțumește judecătorului și apoi iese zicând cu mirare: dacă ar fi pretutindene tot asemenea judecători, ce nu iubesc a le cânta cucu din față, cei ce n-au dreptate n-ar mai veni în veci și în pururea la judecată. Corciogarii, porecliți și apărătorii, nemai având chip de trai numai din minciuni, ori s-ar apuca de muncă, ori ar trebui în toată viața lor să tragă pe dracu de coadă, iar societatea bună ar rămâne nebântuită.